f de 12.345 și 0. Dacă 0 este mai mic decât n mod 10 înseamnă 5 și 0 este mai mic decât 5, vom afișa 5 și apelăm recursiv f de 1234 și 0 plus 1 și 1. Explicităm acum pe f de 1234 și 1. 1 este mai mic decât 4, pentru că 4 este n mod 10, și afișăm valoarea 4, după care apelăm recursiv f de 123 și 1 plus 1, 2. Explicităm acum pe f de 123 și 2. 2 este mai mic decât 3. 3 de fapt este n mod 10. Este adevărată condiția. Deci afișăm 3 și apelăm recursiv f de 12 și explicităm pe f de 12 și 3. 3 este mai mic decât 2. 2 provine de la n mod 10. Este fals și subprogramul nostru se oprește. Deci, subprogramul recursiv a afișat 5, 4 și 3.